după aia mergi mă aduci alta. Vrei ceva pe el? La un ceaun românesc capă Italia, bineînțeles. Ce capă Italia, bă? Așa, bă, așa, poate au spus fără Giula. Numai în Ungaria se mâncă așa. Exact. Nu ca în Anglia. Paula, eu nu știu ce e asta. Acolo se mâncă pui americane. Pui american. Uite aici, Giula, ce spune varza. Aia la un ceaun. Știe tata, abala. Ce nu... Mai văd niște apă, că mă duc la Pătărean, nu fac îndoi niște oameni. Bun. Ia-o cum sfâră ceaunul. Capă Italia, pula mea. Opa, de Newmark. Avala. Bineînțeles, pe gai, pe găieni. O să montăm și umbrela. Facem și aripi de ăla, mici, ceafă. Știe tata, avala.